Untul de corp este o cremă bogată, de obicei anhidră, adică fără apă, preparată din unturi și uleiuri vegetale cu adaos de ulei esențial ori parfumant, plus eventual active cosmetice, pigmenți pentru colorare și așa mai departe. Ca bază folosim un unt vegetal precum cel de shea, mango, murumuru, cacao sau altele. Îl amestecăm cu un ulei vegetal, de preferință cu textură cât mai ușoară, non-grasă. Raportul dintre unt și ulei depinde de viscozitatea untului. Pentru un unt mai moale, precum cel de mango, folosim mai puțin ulei. Pentru un unt compact, precum cel de cacao, folosim ceva mai mult ulei. Prepararea este foarte simplă, putem folosi două procedee, topire și amestecare manuală sau bătut cu mixerul. Rezultatul diferă prin volum, aspect, culoare și viscozitate. Cu al doilea procedeu obținem un produs aerat, estetic, o cremă spumoasă cu textură foarte plăcută. Ca să obținem un unt ceva mai puțin gras pe piele, putem include în formulă o pudră precum amidonul. Noi recomandăm amidonul lipofil, care este special dezvoltat pentru cosmetică. Cântărim ingredientele. Pentru această rețetă am ales untul de shea purificat, care este alb și are un miros destul de neutru. Lasăm paharul termorezistent în baie de apă până ce se topește untul. Între timp, cântărim celelalte ingrediente alese pentru rețetă. Amidonul lipofil, care va ameliora senzația grasă specifică unturilor de corp, dar care este un ingredient facultativ. Am ales pentru această rețetă un ulei vegetal ușor, uleiul de alune de pădure, dar puteți folosi și altele sau o combinație de uleiuri vegetale. Între timp s-a topit untul. Dacă avem un bol termorezistent, atunci încălzim untul direct în acesta, dacă nu, atunci folosim un pahar berzelios. Transferăm untul topit în bol, pe care îl plasăm apoi la congelator pentru aproximativ 15 minute, în funcție de cantitate, până ce se întorește aproape complet. Începem să-l mixăm cu un mixer obișnuit de bucătărie, preferabil unul utilizat numai pentru cosmetice. Apoi adăugăm uleiul vegetal și celelalte ingrediente ale rețetei, un parfumant, un ulei esențial, vitamina E, pigmenți pentru colorare și pudra de amidon. Amestecăm puțin și mixăm până când compoziția capătă aspectul dorit. Între timp se mai pot suplimenta unele ingrediente, aici am adăugat în plus pigment roz, ca să obțin culoarea finală propusă. Pe parcursul mixării, volumul va crește, untul va fi spumos, aerat, foarte estetic și apetisant. Transferăm untul preparat într-un borcan de sticlă cu volumul potrivit și îl putem deja folosi. Iată ce ușor putem formula și prepara o rețetă de unt de corp, un produs foarte bun, mai ales pentru pielea uscată, pentru mâini, picioare, zone rugoase sau descoamate și, în general, pentru îngrijirea pielii în sezonul rece. Putem deci prepara un unt de corp minimalist, alcătuit doar dintr-un unt și un ulei vegetal, sau putem gândi o rețetă mai complexă ce conține în plus esențe, extracte, pigmenți pentru colorare și active liposolubile după preferințe. În rețetarul elemental găsiți o serie de rețete din care vă puteți inspira. Dacă aveți întrebări sau comentarii, putem discuta în secțiunea de rețete de pe site-ul Elemental sau prin e-mail la adresa de mai jos. Ne vedem în curând într-un nou episod cu formulări și rețete noi.